bă, eu aș cheltui plionca ei. Eu aș cheltui plionca cu tine, nu. Hadi băi, hai! Zardăra, mă. Uite una uia cât se chei, mă. Ei, una să declie, alta să... Dă! Sergiu, pregătește apa. Ia la Sergiu, și el. Oh, fut, ui, bля! Înapoi în ring, bля, voi și... Și voi fugiți ca vaca lui Vasile Buc, n-au, vă duceți. Altul, Friță, du-te tu și încălzești așa. Haide că fă să ieși. Gata? Ia de mână. Ce mă știu că se... Ui, bля!